Au mai existat filme românești actuale din tânăra generație pe Blu-ray, dar în magazine nu am știință să fie distribuite la nivel național. Probabil că în câteva librării s-au distribuit. E primul proiect care cuprinde, practic, toate magazinele de specialitate. Deci ele vor putea fi găsite în marile librării. Se găsesc deja, începând de luni, în majoritatea librăriilor și în continuare distribuim. Un proiect costisitor, în primul rând, pentru că e mult mai greu să produci un film pe Blu-ray decât pe DVD. Filmele acestea au fost reetalonate de către Centrul Național al Cinematografiei. Următorul film care va fi pe Blu-ray a fost reetalonat de către noi. Practic, activitatea noastră o să o vedeți la următorul film. Aici vedeți mai degrabă ceea ce s-a făcut deja. Noi avem o contribuție, evident, și la acest proiect, în sensul că, în afara peliculei, am mai lucrat la sunet, am încercat să îmbunătățim cât s-a putut sunetul și am strâns foarte multe materiale în jurul acestor filme, pentru că considerăm noi nu e suficient să aduci filmul în casa omului, trebuie să-i dai și istoria filmului respectiv. Există un interviu cu domnul Ion Besoiu. Desigur, ne-am fi dorit să existe și interviu cu domnul Marin Moraru, dar artiștii uneori sunt mai greu de găsit și îmi pare rău că n-am reușit. Timpul nostru de producție era relativ limitat, ne-am dorit foarte mult să apară înainte de finalul acestui an. Până la mijlocul lunii noiembrie o să lansăm și Pe aici nu se trece, unde la fel va exista și un bonus, un interviu foarte, foarte interesant. Criteriul a fost cele două filme din seria Haiduci, e vorba de Haiduci și Răpirea Fecioarelor, n-au apărut niciodată pe disc. Haiduci a fost la un moment dat scos de către Centrul Național al Cinematografiei pe DVD, însă într-o ediție foarte limitată, iar cele două filme practic n-au ajuns la marele public. Și ne-am dorit să începem această colecție Haiducii de la începutul ei, începutul firesc. Pentru că acum câțiva ani, când s-a făcut colecția Haiducii, aceste două filme au fost omise. Sprijinul pe care credem noi că ar trebui să-l acorde Ministerul Culturii, Centrul Național al Cinematografiei, artiștii, uniunile care protejează drepturile artiștilor, pentru cultura românească, pentru ceea ce înseamnă valoare națională, ar trebui să fie ceva mai mare și mult mai atent drămuit. Din păcate, cred că se acordă mult prea multă atenție tânărului val și deranjului pe care l-ar produce un tânăr regizor și foarte puțin pentru valorile trecutului. Și cred că dacă nu ne cunoaștem trecutul, viitorul nu o să fie foarte, foarte plăcut. Cu alte filme românești, aș vrea să continuăm cu celelalte filme din seria Haiducii. Anul viitor pregătim și cele 3 filme, Brigada Diverse, tot în HD. Am vrea să alternăm comedia cu filmul de aventuri, dar și cu filmul realizat după cărți din literatura română, cărți foarte cunoscute, Felix și Otilia, dramatizările. Filmul clasic românesc nu se adresează neapărat marelui public, e un produs de nișă, un produs pentru colecționare în special. De-a lungul anilor am avut foarte multe contacte cu oameni care și-ar fi dorit să vadă filmul românesc vechi în cele mai bune condiții. Din păcate, ani de zile nu s-au putut realiza copii de înaltă definiție după peliculă. Nici acum nu sunt extraordinare. Din păcate, lipsesc benzile de sunet și nu se pot realiza versiunile surround. Practic, din materialele vechi ale filmului s-ar putea crea
un film la un standard actual. Ele au circulat foarte mult în străinătate. Au existat versiuni dublate în germană, engleză, franceză, le găsim astăzi pe YouTube. Nimeni nu se îngrijește de... Și mai există un risc foarte mare, asta aș vrea să o punctez, chiar dacă nu mi-a spus întrebarea, multe din aceste filme devin domeniu public. Acest film, Haiduci, este realizat în 1965, a avut premiera în 1966. La 50 de ani de la producție, el devine domeniu public. Dacă nimeni nu se îngrijește ca filmul să fie remasterizat și să aibă o versiune, o copie de bună calitate, peste câțiva ani aceste filme or să aparțină tuturor. Și cine știe în ce condiții.